A ști cum să răspunzi unor provocări, a fi reținut în vorbe, a nu dezvălui totul despre tine, a nu spune tot ce gândești, a îndrăzni să refuzi ceva cu eleganță, a ști să eviți un conflict cu delicatețe, înseamnă a elimina stresul, iar acest lucru aduce pace interioară și timp pentru a te dedica unor cauze care merită cu adevărat. Când vine vorba de stil și rafinament, întotdeauna sunt foarte multe lucruri de spus. Începând de la atitudinea pe care o ai, felul în care vorbești cu cei din jur, felul în care te comporți și, nu în ultimul rând, bunele maniere au un rol foarte important. Lipsa stresului este poate cea mai mare dovadă de lux. Merg la spectacole, la teatru, îmi place să ies în natură. Natura mă deconectează și îmi dă așa o liniște sufletească și, nu în ultimul rând, mai merg și la biserică atunci când simt că trebuie să fiu acolo, merg. Toate astea au un impact asupra vieții noastre. Trebuie să ne găsim întotdeauna ceva ce să ne bucure sufletul. Arta de a trăi cu rafinament înseamnă a trăi detașat, confortabil cu tine însuți în orice loc te afla. A trăi cu eleganță înseamnă să te îmbraci cu bun gust și să alegi materialele de calitate. Recomand materialele naturale, inul și lână au cea mai înaltă frecvență, apoi recomand mătase, bumbac, viscoză, dar și materialele obținute prin tehnologii noi, în detrimentul materialelor sintetice. Poliesterul este una dintre cele mai folosite în rândul producției de haine și, din cauza costului mic, clienții preferă acest material care este dăunător mediului și oamenilor. Liliana adoră textilele, lucrează de ani buni într-un atelier de croitorie și pentru ea hainele bine ajustate pe corp denotă eleganță și stil. Să ne uităm foarte atent la textura materialului. Dacă textura este densă, are greutate, cade frumos pe corp. Dacă materialele nu se șifonează pentru că ne creează o stare de disconfort și creează stres, dacă în permanență te uiți dacă rochia sau articolul vestimentar se șifonează, să nu se scămoșeze, să nu fie foarte subțire și transparent. Nu întotdeauna produsele care sunt scumpe sunt și de calitate. Rochia pe care o poartă Liliana este una dintre creațiile ei, însă accesoriile, colierul și geanta i-au fost adăugate de stilistul nostru vestimentar Mihaela Voinea. Am încercat să-i pun în evidență fața, să poarte ea rochia, nu rochia să o poarte pe ea, și am adus în acest context un colier foarte luminos. Este foarte utilizat în perioada aceasta, modul acesta de colier. La început mi s-a părut puțin șocant colierul. Mi se părea că e un pic prea mult pentru mine, având în vedere că mie îmi plac chestiile foarte subțirele și să nu iasă așa în evidență, dar în momentul în care mi l-am pus la gât, parcă m-a luminat așa și mi-a plăcut foarte mult. La fel și poșeta. Este minunată, este lucrată manual, mi se pare extraordinar. Auriul acesta se potrivește cu albastru. Da, le accept cu plăcere, îmi place. Liliana este o fire foarte discretă și dacă mi-ar cere un sfat, i-aș spune să îndrăznească puțin mai mult în ritmul în care poate și se simte confortabil, să pună niște piese cheie care să o scoată din anonimat și să exprime creativitatea. Arta de a trăi cu rafinament înseamnă și a privi totul cu o anume sensibilitate și maturitate, alegând să aduci în viața ta doar lucrurile care se armonizează între ele și se contopesc cu propriul eu.